Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin trecutul, prezentul și viitorul situației în care tu te afli. De asemenea, voi vedea și surpriza, soluția, dar și provocarea pentru tine în această situație. Să vedem. Bun, în primul rând văd că răspunsul pentru tine este da, în legătură cu această problemă. Avem aici lumea și cu împărăteasa, două arcane majore, două cărți extrem de pozitive, care vorbesc despre împlinire, mulțumire, abundență, iubire, vorbesc despre ceva important pe un termen lung și foarte lung. O legătură cu următoarele zodii mai văd: Balanță, Taur, Leu, Scorpion și Vărsător. Este ceva foarte important pentru tine, legat de un proiect, legat de confortul tău, legat de iubirea ta, de ce nu? Și văd că pentru unii este ceva legat de muncă sau o relație pentru care tu ai lucrat, o relație pentru care tu ai luptat, ai muncit, dar văd aici clar răspunsul da. Să vedem puțin în trecut ce s-a întâmplat. Avem 7 de cupe, regele de cupe și încă o carte importantă. Ți se spune aici că tu ești autentic, tu ești sincer, tu poți să faci absolut orice. Însă văd că în trecutul tău te-ai lăsat foarte mult influențat de către ceilalți, ai avut multe opțiuni în dragoste, la muncă, în general în viața ta. Însă mereu te-ai lăsat influențat și a fost nevoie să iei decizia doar tu de unul singur, fix așa cum simți. O conexiune puternică, văd aici, cu zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Te-a fascinat foarte mult această persoană, această relație, această situație în care tu te-ai aflat. Aici a fost multă iubire sau au fost multe emoții din partea ta. Hai să vedem mai exact în momentul prezent. Avem Eremitul, o arcană majoră care vorbește despre o legătură cu zodia Fecioară, însă văd că în momentul de față tu analizezi foarte serios o problemă. Da? Analizezi foarte mult o situație anume. Judecata, multe oportunități, da, care sunt în jurul tău, dar simt aici că față de trecut, față de trecutul apropiat, de această dată există ceva concret aici. Pentru că, uite, avem și arcana majoră numărul 13, o transformare, o tranziție. Treci printr-o transformare absolut profundă. Drumul pe care tu mergi este bun, este benefic, pe aici trebuie să calci, pe aici trebuie să mergi. Însă, văd aici și faptul că în momentul de față tu ești pus într-o situație în care este nevoie să acționezi de unul singur. Decizia pe care deja ai luat-o sau decizia pe care tu simți să o iei, să știi că este decizia cea corectă. Chiar dacă este o decizie legată de dragoste, o decizie legată de muncă, de un copil, de o casă, de viața ta în general vorbind, această decizie este bună. Hai să vedem provocarea pentru tine. Provocarea este regina de bâte. Se pare că ești foarte determinat, știi foarte bine ce vrei în legătură cu această situație. Pentru unii, dacă sunteți într-o relație, provocarea aici ține de o rivală, de o persoană diferită, ciudată. Este o persoană care are foarte multă energie, care face afaceri sau este o persoană independentă. Pentru alții dintre voi, văd că vă doriți să deveniți o persoană independentă, liberă, vrei să-ți deschizi o firmă, vrei să faci ceva pe cont propriu. Văd că ai multă susținere și ai multă determinare pentru tine. Da?
Provocarea asta este să devii independent, independentă, fie la muncă, fie în general în viața ta. Da? Aici lucrurile vor merge într-o anumită direcție. Să vedem cam care este rezolvarea pentru tine. Este Regina de Spade. Rezolvarea pentru tine ține de a acționa ferm, legal, de a face tot ceea ce tu crezi. Văd aici o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar văd și faptul că o instituție te poate ajuta. Este bine să dai dovadă de echilibru, de sinceritate și cel mai important, simt aici să-ți transmit că e bine să faci ceea ce-ți dorești, pentru că, repet, tu ești pe drumul care trebuie. În cadrul unei relații, dacă ești într-o relație, văd că în momentul de față voi doi treceți prin niște transformări foarte mari. Transformări care, bineînțeles, aici țin de o altă etapă în care mergeți. Sunteți mai sinceri unul cu celălalt, sunteți mai autentici. Unul dintre voi trece prin niște schimbări mari. Dar văd aici în egală măsură și multă pasiune. În viitorul apropiat avem Cavalerul de Monede. Te văd aici că vei face un drum spre muncă sau un drum spre o instituție. Lucrurile, să știi, că se vor mișca destul de lent, destul de greu, dar nu într-un sens negativ. Cavalerul de Monede merge încet și sigur. Te văd puțin neexperimentat în acest domeniu, în această situație. Avem aici Justiția, următoarea carte, o legătură cu zodia Balanță. Tu aici reușești să rezolvi ceva important legat de o mutare, legat de un drum, dar văd și o veste bună pe care o primești în legătură cu un contract, în legătură cu niște bani. Mai văd și bani care îți vin din două părți sau e nevoie să dai bani în două părți. Ultima carte, 7 de bâte. Această situație ție îți va da foarte multă încredere în tine, foarte mult curaj. Vei ști foarte bine ceea ce tu dorești, ceea ce vrei să faci și asta e absolut fantastic. Și dacă ești în cadrul unei relații cu cineva, relația aceasta devine mult mai sigură. Aici văd un angajament cu acte. Omul ăsta ori se căsătorește cu tine în viitor, dar până atunci să știi că mai durează cu acest Cavaler de Monede. Da? Ori tu, ori omul ăsta se hotărăște mai greu, sau niște acte vă unesc mult mai mult. Dacă ești o persoană, da, sigură pe tine, da, aici văd că vei reuși. Da? Pentru că, așa cum spuneam, este ca și cum ți se confirmă faptul că ceea ce ai gândit, ceea ce ai simțit este adevărat. Dacă ești o persoană singură, aici văd șanse să apară o nouă persoană, este cineva care îți va schimba viața. Surpriza pentru tine este Cavalerul de Spade. Surpriza este că lucrurile se vor întâmpla cu foarte mare rapiditate. Surpriza vine printr-o discuție foarte rapidă pe care cineva o are, dar vine și printr-un conflict. Da? Cavalerul de Spade vine cu clarificări, dar este și acea energie care înseamnă faptul că printr-o discuție rapidă, ciudată, poți să clarifici o anumită problemă. Hai să vedem surpriza, despre ce e vorba cu acest Cavaler de Spade. Hai să vedem despre ce e vorba. Cavalerul de Spade vine cu 4 de spade. E vorba despre o pauză, despre o așteptare. Sau este vorba despre o surpriză pe care o ai într-un moment de așteptare, într-un moment de pauză. Te vei simți extrem de bine, relaxat. Văd aici niște bani pe care urmează să-i primești. Văd faptul că vei avea niște discuții extrem de interesante. Hai să vedem. Cavalerul de Spade. Încă o carte mai vreau pentru tine. Cavalerul de Spade mai vine cu temperanța, o legătură cu un săgetător.
Surpriza este că într-o situație anume va fi nevoie să menții un echilibru. Să menții un echilibru. Pentru că văd aici o schimbare, o mutare, văd un drum pe care cineva îl va face sau chiar o surpriză pe care o vei avea în legătură cu o relație la distanță. Cineva care se întoarce din trecutul tău și dorește împăcare, mai văd aici. Împăcare. 8 de cupe. Văd că vei reuși aici să lași în urmă ceva ce te-a dezamăgit. Pentru că, uite, tu vei primi aici o veste care te va pune foarte mult pe gânduri și atunci îți dai seama că e cazul să lași ceva în urmă, e cazul să te îndrepți spre o anumită parte a vieții tale. Ce lași în urmă? Lași în urmă această indecizie, pentru că, așa cum spuneam, încă mai sunt urmele trecutului, de încrederi în tine, în relația asta. Și uite, iei decizia din nou, regina de spade, de care am vorbit că este soluția. Soluția, uite, și eremitul, care este în prezent deja. Soluția este să analizezi foarte bine un contract, o relație și să iei o decizie cât mai radicală, cât mai potrivită pentru tine. Să vedem și un sfat din partea Arhanghelului Gabriel, ce trebuie să cunoști, care este sfatul tău. Sfatul pentru tine este să fii sincer cu tine. Nu-ți compromite sau elimina ideile tale. Ascultă-le, ai încredere și urmează-ți vocea interioară. Este clar mesajul, exact ce vorbeam mai devreme. Ascultă-ți vocea interioară, pentru că tu meriți. Tu, precum toți copiii lui Dumnezeu, meriți fericire, sănătate și iubire. Să mai vedem încă un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine. Aici apare o separare. Separarea poate să însemne chiar o despărțire sau poate să însemne faptul că închei un contract, renunți la ceva. Renunți la niște lucruri vechi care nu-ți mai sunt de folos. Să vedem și un mesaj din partea arhanghelilor, un mesaj special pentru tine. Adevăr și integritate. Din nou mergem pe acest aspect. Da? Din nou mergem pe acest aspect. Despre acceptare de sine, despre vindecare, despre abundență. Asta apare în viața ta. Asta apare în viața ta. Vindecare, abundență. Mai vreau un mesaj. Și manifestare. Deci tu vei reuși să manifesti tot ceea ce îți dorești. Și dacă te concentrezi suficient la visul tău, acesta poate să devină realitate. Însă e nevoie să-i ceri ajutorul Arhanghelului Mihail ca să te ajute să te rupi dintr-o poveste toxică. Dragilor, gata, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire. Dacă vrei să mai vizionezi, eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.